a ridicat prima cabană din stațiune. Este om de afaceri și încă din perioada comunismului se preocupă de tot ceea ce se întâmplă în straja, iar astăzi va fi ghidul nostru împreună cu domnul Brânzan, președintele Veteran Mont România. În primul rând, bine v-am găsit, ne bucurăm să vă cunoaștem. Bine ați venit la straja, ne așteptam de mult timp să vină, chiar au fost câțiva ani în care n-au venit. Noi aveam o experiență mult mai plăcută la Pasul Vulcan, înainte timpul verii veneau, dar acum mă bucur că sunt din nou în mijlocul lor și au venit în stradă. Bună ziua, ne primiți și pe noi? Ia, bună ziua! Mergem sus? Nu. Sus? Nu? Coboară? Da. E bine atunci. Scrieri dintr-un ziar suedez spune că în România sunt două locuri unde poți să te duci la munte, Sinaia și Straja. Deci era un lucru extraordinar pentru noi. Din păcate au venit acele vremuri ale comunismului în care Straja a rămas mult, mult înapoi și alte stațiuni din țară s-au ridicat, nu vorbim de, pe lângă Sinaia, celelalte stațiuni din țară. Vechea cabană datează din anul 1934 și este foarte interesant că deja în 1936 a fost nevoie să se mărească și veneau circa 100 și ceva de turiști, să le zicem, nu numai în timpul iernii, și în timpul verii în straja. Comunismul ne-a prins în straja tot cu cabana veche și începută o nouă cabană, care, din păcate, de-abia acum începe să fie renovată, să se termine efectiv, și, să zicem, câteva stâne în straja, care încet, încet au început să fie cumpărate de unii investitori, hai să le zicem, nu se gândeau atunci, făceau niște case de vacanță din Valea Jiului și încet au început să le amenajeze. Așa, în anul 1996, am reușit cu ajutorul lui Dumnezeu să ridic prima cabană în partea de jos a stațiunii, pe lângă cea veche. Am văzut că începe să meargă. Am început să punem instalații de mâna a doua adusă din Italia. Au început să vină din ce în ce mai mulți turiști și putem să spunem că deja începând din anul 2000 a început să fie și să obține și profit din această activitate de turism. Acum vorbim de instalații pe cablu cu totul și totul moderne, nu? La ora actuală, în primul rând, deja am reușit să din straja să facem stațiune. Avem 7 teleschiuri. Avem această gondolă modernă, care e făcută pe banii primăriei Lupești a guvernului, și încă un telescaun modern care ne duce de la vârful Mutu în vârful Straja. Am reușit să avem circa 22 de kilometri de pârtii, două școli de schi, zic eu, foarte bune. Avem inclusiv bandă pentru începători la platou solar, baby ski în partea de jos, deși pârtii de începători. Anul ăsta a fost inaugurată și pârtia Balu, pentru că din anul 2000 avem în stațiune și pe Balu. Mascota stațiunii. El a fost găsit de către un pădurar de la Ocolul Silvic Petroșani în anul 2000. Avea câteva luni. Inconștient, a fost dus la spitalul municipal din Petroșani, s-a pus perfuzii și a revenit, după care l-am luat și l-am adus aici în straja. 2 ani de zile a stat în libertate, iar din 2002, întrucât nu el făcea probleme, dar turiștii se speriau de el, i s-a făcut acel țar. Am avut an de an probleme după 2004, când s-a făcut acel loc la Zărnești, unde au fost preluați urșii din țară. An de an aproape ca să leapă Baluf, neînțelegându-i de fapt că aici este locul lui. Noi am făcut aici condiții europene, are 1200 de metri pătrați, are piscină, bârlog la alegere încă, și eu zic că o duce foarte bine așa cum ar putea să ducă un urs în captivitate, pentru că locul ursului nu este în captivitate. La el a fost o necesitate. Aici mulți nu m-au înțeles și toți au zis trebuie să fac grădină zoologică, numai așa-l pot ține, și le-am spus, domne, nu vrem să ținem animale în captivitate. Animalele trebuie să stea în pădure.
el e ceva diferit. Acum e bătrân, are 16 ani și la 16 ani deja un urs este în vârstă, ca și veteranii, de fapt, dar a rămas la fel de blând. Da, am că sunt și concursuri cu numele lui Baloc pentru da, deschi. Da, avem niște concursuri, Cupa Baloc, dar unde venim să încercăm să educăm sutele de copii care vin atunci și să le explicăm că, de fapt, acest urs ar trebui să fie în pădure, dar așa a fost conjunctura, locul animalelor este în pădure și să le iubească, să le îngrijească și cred că și reușim în acest fel, mai ales atribuindu-le și premii. Ei vin la rândul lor și îi cântă la mulți ani, ducem câte un tort, bineînțeles, de fructe și așa că încercăm să facem fel de fel de activități. Avem mai multe cupe, Cupa Balu, Cupa Bambi, o altă experiență, a fost o căprioară în straja care trăia în jurul cabanei, efectiv un pui de căprioară a fost crescut acolo, cel mai bun prieten a ei era un cățel de acolo și până la un moment dat când a dispărut. Noi sperăm să se fi dus în pădure, dar nu știm efectiv ce s-a întâmplat. Cert este că 2 ani a fost în... Foarte mulți copii au plâns după Bambi și după aceea am făcut și o cupă pentru cei mici, Cupa Bambi. Pe lângă frumusețea zonei, pe lângă aceste pârtii, zic eu, probabil cele mai lungi din țară și ca nocturnă, sigur avem cea mai lungă nocturnă din țară, se schiază aproape pe toate și în timpul nopții. Cea mai lungă pârtie este de vârful Straja până aici, la gondolă, deci din păcate acum sub gondolă nu se poate schia pentru că anul ăsta a fost mai puțină zăpadă. În rest, pe celelalte pârtii, chiar dacă n-a nins anul ăsta atât de mult, am reușit cu tunurile de zăpadă, avem instalații pe toate pârtile, să facem zăpadă pe toate pârtile, zăpadă artificială, în așa fel că la noi s-a schiat anul ăsta începând din 28 noiembrie. Și sperăm până în mai să schieze, exact ca și anul trecut, până la sfârșitul lui aprilie. Pe lângă acestea, avem și o investiție de suflet, e acel schit din Straja, unde turiștii se duc să se reculeagă, se duc să găsească o oază de liniște, o să vedeți când ajungeți acolo, unde poți să aprinzi o lumânare pentru cei care nu mai sunt. O rază a creștinătății în masivul Straja. La o altitudine de 1440 de metri, schitul a fost dorit în exclusivitate de către Emil Părău și familia sa sub hramul Sfinților Apostoli Constantin și Elena. Din anul 2006, intrarea în bisericuța de lemn se face printr-un tunel lung de 50 de metri, pe pereții căruia este pictat în întregime calendarul bisericesc și scene din Vechiul și Noul Testament. Pe lângă atracția turistică de care se bucură, masivul Straja este renumit și pentru încărcătura istorică și religioasă a locului. De altfel, denumirea de Straja are semnificație istorică. În acest loc, în primul război mondial, au murit peste 800 de soldați, o parte din ei fiind înmormântați în cimitirul eroilor din Lupeni. Deasupra schitului este o cruce, o cruce a eroilor, de 18 metri înălțime pe 9 anvergura, ridicată în 1996, imediat după ce am făcut și cabana, în memoria celor care au murit aici în Straja. Este o altă întâmplare de care vom povesti de altă dată, pentru că tot ce s-a întâmplat în munte nu este întâmplător și cum nici în viață nimic nu este întâmplător, așa că și aici ceea ce s-a întâmplat nu... Deci au și niște semne, o cruce într-un bec, ne-am interesat, cineva a spus că sunt oameni care nu-și găsesc odihnă, așa a fost, au murit mii de oameni aici și au murit 1522. Zluate toate din arhivele armatei și, ce să vă zic, anul ăsta se împlinesc deja 100 de ani de la acele evenimente. Eu sper să nu fi murit degeaba și pentru că, vedeți dumneavoastră, munții ăștia, munții vulcanului, de fapt, munții de aici, în primul război mondial, numai în două luni de zile au murit peste 5400 de români. Puteți să spunem că muntele ăsta a fost îmbibat cu sânge, pentru ce? Pentru noi, pentru a avea această Românie mare
Și știu eu, sper ca și noi, cei care trăim în România și care avem unii posibilitatea să facem, să facem în așa fel ca să fim mândri că suntem, să suntem români. Turiștii care ajung aici, unde se pot caza? Sunt multe pensiuni, vorbiți și de un complex turistic care va aparține. Da. Dacă în 96 erau câteva camere, numai cabana veche și ce aveam noi, pot să vă spun că acum deja sunt 204 case de vacanță și pensiuni, 65 sunt clasificate, avem 1800 de locuri clasificate și 3000 de locuri în toată stațiunea de cazare. În perioadele bune, pe lângă cei 3000, mai vin și pentru o zi circa 1000 de turiști. Este un lucru bun, este bine că straja n-a rămas pe loc, deci chiar pot să zic, an de an a mai apărut câte ceva și în felul acesta am reușit să și atragem turiștii. Accesul se face cu această gondolă modernă, dânsii au prins acel scaun vechi care era pe timpuri. Ei, uitați, s-a reușit cu această gondolă modernă, care este un lucru deosebit pentru noi, și pe drum auto, care este asfaltat, numai acel drum forestier care era în anul... Putem urca și cu mașina? Cu mașina. Drumul este drum județean, făcut de Consiliul Județean, deci vedeți, încet în anii ăștia au început, după anul 2000, să ne ajute, de fapt, și să investească în noi, putem spune, în cei care avem aici, și primăria de aici, și guvernul, și Consiliul Județean, și asta este un lucru bun. Și să văd și rezultatele. Deci, pentru că nu puteam. Noi avem investițiile pe instalațiile de cablu, dar nu puteam să facem investiții majore. Pot să vă spun că în cei, iată, 7 ani de când e asfaltat acest drum, nu cred că au fost 5 minute să fie blocat și să nu se poată urca în straja. Deci ăsta este un lucru bun, să dezătezește, este totul bine și așteptăm pe toată lumea cu drag să vină în straja. Face domnul Brezan, dar de fiecare dată ajung așa cu dumneavoastră, cu cei de la Asociația Veteran Mund, cât mai aproape de Hunedoara, de ținuturile mele natale. Și automat, din prima, pot să vă mulțumesc, nu? Că sunt mai aproape de zona asta și că, iată, ajung și la straja. Eu care n-am ajuns până aici. N-ai ajuns până acum la straja. Da, frumos. Da. Noi suntem într-o acțiune aici, frumoasă, de la Veteran Mundului, prima acțiune pe acest an, care se cheamă Revelion Veteran Mont 2016. Nu puteți pleca fără noi, că anul trecut am fost împreună. Anul trecut am fost în munții Băiana Rușcă și atunci am făcut o treabă frumoasă și acum participarea de anul ăsta este mult mai robustă decât a de anul trecut. Am venit cu autocarul plin de 54 de locuri, plus cei care au venit din țară, suntem aproape 70 de persoane, care majoritatea au urcat aici. Am avut și o întâlnire cu domnul Emil Păro, care este membru de onoare al Veteran Mont România. Și ieri am fost la schiturile de la Lainici, locul Rele și Poiana Voznicului, astăzi de la Straja, mâine vedem o peșteră. Dar în seara aceasta stabilim programul pentru întregul an 2016 și urmează, bineînțeles, carnavalul Revelionului. Eu una trebuie să recunosc că de-abia l-aștept, pentru că... Cred că vă aduceți aminte de anul trecut că fiecare membru sau majoritatea celor de la Veteran Mund se costumează în diferite personaje și va fi o seară de pomină. Bătrânii intră în mintea copiilor. Ce mai bine, așa ar trebui să facem toți până la urmă, nu trebuie să ajungem neapărat la urmă. Acum suntem aici la Straja, chiar la crucea asta a eroilor, așa cum bine știm și cum ne spunea și domnul Emil Părău, ea a fost ridicată aici ca o recunoaștere, o recunoștință pentru cei care și-au pierdut viața în primul război mondial, sute de oameni, și era cam un fel de loc bântuit în care oamenii se zice că nu-și găseau liniște. Așa. Atunci
S-a făcut și schitul acesta, el s-a realizat timp de 2 luni de zile cu o grupă din, de meseriași din țara Oașului, care timp de zi și noapte au lucrat aici cu farurile mașinilor puse pe lucrare și au terminat lucrarea. Deci o chestiune extraordinară. Sigur, partea asta, straja este foarte importantă iarna pentru majoritatea schiorilor. Pentru noi drumeții de vârsta a treia de la 40 de ani, este foarte importantă vara, când facem trasee de drumeție pe aici, începând de la Pasul Vulcan, Mutu, straja Mutu, până la Oslea și intrăm în Retezat. Ce frumos și Oslea. Bun, până intrăm în Retezat, spuneți că și vara e frumos și sunt sigură că așa este și toamna, dar și creștele acestea frumoase, ninse, parcă, așa, nu știu, așa te zbucură ochii, cam bazme. Dacă am fi putut urca mai sus, aveam imagini de acolo să vedem vârfurile din Parâng, Parângul Mare și așa, așa nu vedem decât dealul Babii care este aici, care se continuă cu spatele nostru și fac legătura cu Retezatul, iar partea cea mică a Retezatului încoace spre Baru este zona Tulișa, unde veteranul România are de gestionat o cabană acolo, foarte frumos. Da. Cum de v-ați gândit să veniți acum de Revelionul Veteran Mont? Au fost mai multe idei de locație. În primul rând vreau să facem undeva în Bulgaria. Și am zis, domnule, drumurile nu prea sunt cum trebuie, nu știu ce și nu. Și atunci hai să facem în zona Băiejiului, că sunt și aici destul de obiective de văzut și cum se vede, le-am și făcut și le facem. Cum era în urmă cu mulți ani straja? Păi să zicem acum vreo 40 de ani în urmă. Așa, 40 da. De ani când cât unii nici nu existau. Deci era un amărât de telescaun făcut de mineri, de mineri din Valea Jiulică și cabana aceasta veche, tot de ei este făcută pentru partea de odihnă a mineritului din Valea Jiului și poteci, nu exista altceva. Deci se urca, nu era drum asfaltat, nu nimic, urcam, iar aici se făceau focuri în, cum se zice, din ăștia de tablă, da, și 4 suprapuse. Și dormeau și pe mese, și sumese, și pe scaune, pe unde se nimerea, nu rămânea nimeni afară. Era cabana veche. Era cabana veche și nu să mergem și noi acum, să vedem cum mai arată, da. Mergem de nus? Mergem, da. De aici... Dar ceva, dar el e înghețat, da, și noi. De aici în sus se poate urca foarte ușoreal spre mare, se întinde vara, acum văd că este înghețat, până sus la vârful Mutu, de acolo se vede partea cealaltă a județului Gorj și aș mai preciza faptul că Mihai Viteazul, la 1600, când a făcut unirea celor trei țări române, a urcat de la Schela din Gorj, a trecut Pasul Vulcan, aici a trecut dealul Babii și a ajuns la Baru în zona aceasta și cum a trecut în Ardeal. Deci zice drumul Mihai Viteazul și are și un monument acolo, undeva sus, de la Schela mai sus. Am înțeles. Da. Foarte frumos, foarte frumos. Vă mulțumim din suflet că ne-ați adus pe aceste meleaguri cu nedorele. Da. Și bineînțeles, steagul este nelipsit, că așa se întâmplă când ajungi în vârf. Ce întreb, noi n-am ajuns în vârf cu Motu sau straja. Următoarea acțiune, așa. Vedem când o face, dar nu știu, să facem cetatea Colț, de acolo din unde se zice că Jules Verne a scris Castelul din Carpați, care e lângă dumneavoastră acolo, în Hațeg. Vedem dinozaurii de acolo și așa mai departe. Sunt lucruri interesante de văzut. Vă dați seama că eu îmi doresc să ajungem acum și cu bunăvoința celor de la TVR Timișoara, că nu vrem să le încălcăm teritoriul, da, să le încălcăm teritoriul lor, dar eu sunt sigură că vom mai ajunge în multe alte locuri frumoase și de fiecare dată trebuie să spunem că avem o țară minunată și pe... Așa, spune. Deci în lunile de vară, într-una din lunile de vară, dar o să vedem cum o stabilim în seara asta, facem o treime din creasta Făgărașului, începând de la Piatra Craiului până la Fereastra Marea Sâmbetei. Ne băgăm. Mergeți, da? Mergem, Dănuț? Mergem. Gata. El zice nu! Așa a zis? Glumește, că el e primul, știți de obicei. El și cu doamna Năsturică, da, pe care niciodată nu ajungem. Bine. Păi să mergem, atunci să ne continuăm programul, nu? Așa este, da. La revedere! Thank you.
părăsim încă straja, deși trebuie să recunosc că de-abia aștept să văd cum se vor costuma membrii Veteranmont pentru carnavalul din acest an. Mai poposim câteva ore bune în această stațiune frumoasă. Aici simți cum te descătușezi de toate grijile și problemele care te apasă. Priveliștea, energia, te fac să lași totul deoparte și să fii în armonie cu tine și cu Dumnezeu. Straja este un loc unic și doar dacă vii aici vei realiza acest lucru. Peisajul este superb, condițiile de cazare sunt excelente, iar gazdele sunt primitoare. Și dacă tot am adus vorba de gazde, ei bine, aici am întâlnit un craiovean, care își așteaptă turiștii cu tot felul de oferte speciale. Cazarea este impecabilă, iar preparatele sunt cu adevărat delicioase. Lumea e mică. Iată că am dat de un craiovean aici la Straja, care are o vilă tare frumoasă și normal că noi așa suntem curioși din fire cei de la TVR Craiova, vrem să știm ce le oferiți turiștilor care ajung aici. Ne bucurăm că ați ajuns aici, am fost toate posturile de televiziune, numai Craiova n-a ajuns aici, știm că nu este în area de acoperire, dar cu ocazia asta suntem fericiți că putem să fim gazdele dumneavoastră. Straja este stațiunea turistică cu cel mai mare domeniu schiabil din România. Avantajul stațiunii este că sunt pârtii de la 1860 de metri până la 100 de metri. Ne răudăm cu cea mai lungă pârtie din țară de 8 km și jumătate și acoperim toate gradele de dificultate. Deci, indiferent de condițiile meteo, dacă este vânt, ceață, turiștii noștri găsesc o pârtie unde pot să se simtă bine când vin în stațiunea noastră. Aveți tot felul de pachete atractive din ce am văzut. Despre ce este vorba? Am încercat să-mi prind și noi, conform ofertelor din străinătate, toți turiștii ne spun că e mai bine în Austria. Acum am încercat să aducem Austria aici, la Straja, și am creat un pachet de 5 nopți cazare la 499 de lei de persoană, care include cazare, masă, plus foarte multe facilități pentru schiori. 20% reducere la teleschiu, 35% la școala de schi și 30% la echipament. Un pachet care spunem noi că este foarte atractiv și nu e de refuzat. Putem spune că un avantaj este faptul că vila dumneavoastră se află între cele două părți, nu? Și, practic, turiștii care ajung aici coboară în papucii de casă, intră în clăpar și de aici. Exact asta am încercat și noi să le oferim, condiții din cele mai bune, să se simtă ca acasă, le oferim mâncare tradițională, toate gusturile încercăm să le satisfacem. Într-adevăr, avantajul locației este că este chiar la drumul principal, între cele două pârtii cele mai importante care fac accesul în domeniul schiabil. Nu au nevoie decât de optimism, de energie multă, energie care pot să obțină și de la noi, pentru că Straja este o zonă cu foarte multă energie pozitivă și turiștii care vin la noi au sentimentul că nu ar mai vrea să plece. Sloganul nostru este să vă pare rău că plecați, nu că ați venit. Și automat asta ne face să revenim, nu? Bineînțeles. Sunt și trasee pe care le putem parcurge vara, primăvara, să nu uităm că Straja nu este, practic, numai stațiune de iarnă. Un alt avantaj al stațiunii Straja este că se află chiar la intersecția a celor mai importante drumuri. Turiștii care vin din Oltenia, din Craiova, Târgu Jiu, îndrumăm să meargă către Peștera Bolii, Crislop, Castelul Hunierzilor, cei care vin dinspre nord sau vest de la Cluj, de la Timișoara, le recomandăm să meargă să viziteze la inițiu complexul muzeal Constantin Brâncuș. Transalpina este foarte aproape de noi și am fost foarte încântați să vedem că mulți turiști vin și în Straja, dar unul din obiectivele turistice care vor să-l viziteze este Transalpina. La Hațeg ajung? Hațeg este în drumul nostru către Castelul Hunierzilor și către Prismo. Pe timpul verii, atât primăvară cât și toamnă, cât autocarele au acces în stațiune, avem foarte mulți turiști care merg în pelerinaj la Prislop, beneficiază și de superb ospite din Straja și cu tunelul vieții care este unicat și toți turiștii sunt încântați când vin și vizitează schitul și l-au inclus în traseele lor de pelerinaj. Mulțumim frumos și multă sănătate! Sper să ne revedem, de ce nu și la vară? Vă mulțumim, vă așteptăm la toate acțiunile noastre, dacă credeți că sunt de interes. Și cu mare plăcere sunt în gata dumneavoastră în continuare. Acestea fiind spuse, iubitori ai muntelui, vă dau întâlnire peste două săptămâni, când veți afla care sunt acțiunile Veteranmont pentru acest an, cum s-au costumat membrii acestei asociații pentru carnaval și ce înseamnă pentru ei măria sa muntele.